Salutare și bine v-am regăsit la Happy Wheels, la episodul 3. Astăzi o să fac ceva bonus pentru voi. Dacă o să spun o jurătură în română, în engleză, în ce-o fi, o să-mi pun sare și un cup de gheață în mână și o să strâng foarte tare încât să mă usture. Sper să vă placă asta. Bun. Scary weapons. Omul vrea să vedem ce poate face. Vezi că omul vrabie poate. Oh, a durut. Oh, Firar, s-a dus. S-a dus, oameni. Altcineva. Omul bețivan. Haide! Ai! Ah! What? Victorie! Suntem cei mai buni. Level LOL. Bătrânelul. Oh, stand jump! Stand jump! Oh! Inima! Nia, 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 hai să dăm băi de la cherul. Moșul ciun. Haideți, bă, rășăței! Am spus! Sunteți gata să auziți? Eu cred că da. Ah! Ustură! Oh, ce ustură! Asta nu la bani. Ah, ce ustură! Firar să fie! Mi s-a lăsat cu semn. Dacă aveam un webcam, vă arătam. Haideți, mai repede! Mai repede să nu vin cu cadourile pe voi! Mai repede! Da, deci se mișcă greu. Hai, mai pot de mână. Ustură rău. My God. Bun. Ah. Firar. Oh, cu granatul în gură. Oh, shit. N-am spus-o. Am spus doar jumate. Trebuie să spun pe toate. Copile! Du-te! Oh! Ui, tată! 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 Mi s-a la capul! La tine! Suntem frați! Nu suntem frați! Noi suntem tată și fiu. Mamule cunoscuți. Lasă fiul tău! E bunule! Hai, mai putem mână... Deci aici o să opresc videoul. Nu uitați, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe, share. Până data viitoare, ce să mai zic decât la revedere!